Bun găsit la horoscopul anului 2022, bun găsit nativilor Leu și acelora dintre nativi care au ascendentul în Leu. Horoscopul anului 2022 anunță un an plin de realizări, un an foarte bun, un an guvernat de Jupiter, așa cum spune gromovnicul din Bătrâni. După 2 ani crânceni, care au fost anunțați de gromovnicul din Bătrâni că sunt mai puțin buni decât alți ani, iată că vine un an care să ne mai pună puțin pe șine, să ne readucă la niște sentimente mai bune și acest an trebuie cumva cultivat. De ce? Pentru că Jupiter are tendința să expandeze. El expandează lucrurile bune, dar din păcate expandează și lucrurile care sunt mai puțin bune. De aceea, sintagma faceți să fie bine este foarte valabilă pentru acest an și n-am ales-o întâmplător, pentru că binele pe care îl facem, și gândiți-vă și la motoul revistei Zodiacul, binele cu bine se face, gândiți-vă că toate acestea nu sunt întâmplătoare și în acest an vor fi amplificate. Binele acelora cărora le-ai făcut binele, binele pe care îl faci, binele pe care care ți se întoarce și toate consecințele acestuia în acest an sunt puțin amplificate. Iată de ce insist pe acest lucru și o să mai insist pe un lucru valabil pentru nativii zodiei Leu și anume acela că există un domeniu în viața acestor nativi, așa cum există câte un domeniu pentru fiecare zodie în parte, un domeniu care odată pus la punct, odată cultivat, odată energizat acest domeniu, deschide toate ușile către alte domenii ale vieții, cum ar fi, de exemplu, dragostea, care este un domeniu extraordinar de important pentru fiecare dintre noi, poate chiar esențial, și pe care domenii care aparent nu au nicio legătură cu aceasta, iată că se poate întâmpla ca ușa către persoana iubită, către o relație foarte bună să ne fie deschisă cultivând acel domeniu. Nu vă mai țin pe acel domeniu pentru zodia Leu este domeniul profesional. Bine, leii de foarte mult timp sunt cu profesie, au muncit enorm și acum este foarte posibil să exceleze în domeniul profesional. Sunt preocupați de acest domeniu și cum le deschide ușa dragostei? Păi ai o energie interioară, ai o satisfacție interioară, ești preocupat de un domeniu care începe să meargă, pentru că acolo este și Uranus. Și Uranus îți dă libertatea de a putea să inventeze acolo, de a fi inventiv, de a rupe zăgazurile, de a rupe monotonia, de a rupe rutina. În momentul în care ai o astfel de libertate în interiorul tău și îți merge și bine acolo, bineînțeles că persoana iubită este impresionată de aceste realizări ale tale sau de fapt de această energie pe care o emani. Bineînțeles că poți să cunoști pe cineva prin intermediul relațiilor profesionale care te admiră pentru că ești interesat profesional, pentru că nu e așa în ziua de astăzi, interesul profesional este un lucru demn de admirat și așa mai departe. Gândiți-vă la luna iulie când nodul nord care v-a indicat profesia este ca un ac al busolei care spune încolo este direcția ta, direcția bună, se întâlnește cu Uranus care este planeta eliberării totale, planeta exploziilor, planeta explozivă de fapt, planeta care îți dă voie să fii excentric. Acolo ai voie să inventezi, acolo ai voie să fii tu însuți. Acest domeniu este puțin ținut în loc de niște contracte sau de niște parteneri pe care nu îi ai la momentul acesta. Sau, dimpotrivă, acest domeniu este provocat. Există provocări din partea partenerilor ca să mergi cât mai bine în acest domeniu și să-ți atragă atenția asupra lui. Deci luați-o și așa. Unii dintre nativi vor lua provocările ca pe niște piedici. Alții vor înțelege că orice piedică, sau să o spun așa mai pe românește, orice șut undeva e un pas înainte, mergeți pe acești pași înainte, mergeți în continuare către viața profesională și gândiți-vă că vă deschide multe uși. Pentru anul 2022, revista Zodiacul v-a pregătit o surpriză și anume o carte intitulată Zodiacul anului 2022, autor Valerica Grigoraș.
unde aspectele cele mai importante ale vieții voastre și acelea care sunt de cel mai mare interes pentru fiecare, banii, dragostea și sănătatea, sunt tratate pe larg. Vă mulțumim pentru atenție. O să încercăm în cele ce urmează să explicăm aceste aspecte pe care le-am dezbătut pentru fiecare zodie în parte. Aceste 3 aspecte foarte importante care, în opinia mea, sunt aspectele cele mai importante cu care ne vom întâlni în anul 2022. Respectiv, această quadratură Saturn-Uranus care continuă, care ne-a ocupat tot anul 2021 și continuă și în anul 2022, conjuncția dintre nodul nord și Uranus și intrarea nodului nord în Taur, care a avut loc la sfârșitul lui decembrie anului 2021. Sunt aspecte care se leagă între ele cumva și care ne conduc către acest viitor, către care ne-a împins cumva acest eveniment, această tragedie care s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pentru că anul 2022 trebuie să recunoaștem bine după niște ani crânceni pentru întreaga omenire, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap și care pentru unii dintre noi a fost chiar tragedie. Ei bine, această pandemie însă la nivel mondial, la nivel mundan, la nivel nu știu cum să-i spunem, este totuși ceva care ne împinge către viitor, pentru că fiecare dintre noi am învățat ceva nou din cauza acestei tragedii. Adică din cauza acestei pandemii, de fapt. Am învățat să facem conferințe online, să facem învățământ online. S-ar fi gândit firmele, de exemplu, să-și lase angajații să lucreze de acasă. Este pe undeva și o apropiere de casă, o apropiere de cămin, o apropiere de familie pe care eu am spus-o acum niște ani de zile. Pe care am spus că omenirea către asta se îndreaptă, către lucru de acasă, lucru în familie, micile întreprinderi de familie. Trecând peste aceasta, planeta Uranus în quadratură cu planeta Saturn face cumva să intre în conflict tradiționalul cu revoluția. Pentru că tradiționalul cu modernul merg cumva așa, într-o liniaritate și într-o chestie firească. Revoluția este cu totul altceva. Și între tradițional și revoluție se dă acum o bătălie. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în toată lumea, o să vedem că revoluții sunt și destul de sângeroase și că tradiția este cea care ține foarte mult lucrurile în loc în anumite zone, dar în fiecare dintre noi, și sfătuiesc ascultătorii Zodiacul să încerce să ne solicite analize personale, pentru că sunt niște aspecte destul de importante și care, repet, ne duc către viitor și fiecare trebuie să-și înțeleagă cumva viitorul. Ca să trecem mai departe la celălalt aspect foarte important, respectiv întâlnirea dintre Uranus și nodul nord, fiecare dintre noi își va găsi în jurul lunii iulie, își va găsi cumva, iunie-iulie, cam așa, își va găsi rostul lui, calea lui către viitor. Va vedea către ce îl îndeamnă această planetă revoluționară și va vedea care este domeniul, pentru fiecare nativ în parte există alt domeniu în care se întâmplă această bătălie și care este domeniul în care se găsește Saturn, care tinde să țină în loc această revoluție. Pe de altă parte, este foarte important și acest Saturn care ține în loc, pentru că ne ține în loc numai ca să fie sigur că ne-am creat o bază solidă. Deci, luna iunie-iulie este importantă. Este important tot anul să vedem în ce domenii se întâmplă aceste schimbări și aceste îndemnuri către viitor, către a ne debarasa de niște cutume, de niște obiceiuri, poate chiar de niște atașamente. Și ar mai fi intrarea nodului nord în zodia Capricorn, în zodia Taur, care ne
apleacă cumva mai mult către pragmatism decât am fost până acum, dar începem să ne bucurăm de natură, începem să ne bucurăm de ceva bun, de o mâncare bună, începem să ne bucurăm de un lucru frumos, începem să fim ceva mai harnici și ne bucurăm ceva mai mult de tot ce ne oferă planeta și poate de cele mai frumoase lucruri pe care ni le oferă planeta și pe care într-adevăr ni le oferă natura. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.